Salut dragilor! Astăzi vreau să vă arăt un loc foarte interesant din Brașov pe care puțină lume îl știe și care este destul de rar vizitat atunci când turiștii vin în acest oraș. Aceasta din spatele meu este cea mai veche clădire din Brașov. Are 800 de ani și a fost construită în anul 1223. Ea este Biserica Sfântul Bartolomeu. Biserica asta este foarte veche, după cum spuneam, are 800 de ani și o groază de istorie în spate. Stați alături de mine în acest clip dacă vreți să aflați mai multe detalii despre acest punct turistic din orașul Brașov. După cum puteți vedea, în interior este și un cimitir destul de vechi, unde găsiți morminte de pe la 1800 și ceva, gen foarte, foarte vechi. Totul este super aranjat, iar biserica arată incredibil. Deci nu ai spune că este o chestie care are 800 de ani vechime, sincer. Este destul de mare, din câte am citit eu, are undeva la 55 de metri lungime. E chiar foarte mare, mai ales pentru anii respectivi. Ea are o istorie destul de interesantă. Legenda spune de fapt, că a fost construită cu banii veniți de la 3 orfane care pe parcursul vieții lor au agonisit ceva avere și au donat toată bisericii. La fel se spune că la moartea lor aceste 3 orfane au fost înmormântate undeva sub altarul bisericii. Nu știu sigur dacă e adevărat, n-am săpat să aflu, dar cam așa spune legenda. Biserica a trecut și printr-un incendiu destul de mare la un moment dat, însă a fost refăcută cu totul. În anul 1822, cred, nu știu sigur, dar undeva până în anul 1800 și ceva, turnul acela din spatele meu a căzut și a fost reconstruit ceva mai târziu. În curtea bisericii, undeva mai încolo, o să poată vedea o bucată din turn care a fost păstrată până în ziua de astăzi. Îmi place foarte mult acest loc, chiar te poți relaxa destul de bine în locul ăsta. Da, deci cum vă spuneam mai devreme, o parte din turn a căzut în urma unui cutremur, iar aceasta este o bucată rămasă din acel turn. După cum se poate vedea, destul de mare, practic este vârful lui și mi se pare foarte tare că astăzi încă poți veni aici să vezi. Biserica asta are un ceas solar care nu se știe exact cam cât de vechi ar fi. Mulți spun că este de fapt la fel de vechi ca și biserica și tind să cred că așa este, are sens. Pentru că, pe la 1223 când a fost construită biserica, practic nu erau așa multe ceasuri și nu exista tehnologia modernă prin care puteai să construiești ceasurile pe care le știm noi astăzi. Haideți acum să vă arăt acest ceas solar și să vedeți un pic cam cum arată. Este foarte interesant. Eu, sincer, personal, cred că n-am văzut în viața mea un ceas solar până la ăsta de aici. Mi se pare foarte tare. Un mecanism simplu, destul de eficient, care la anii respectivi te ajuta să vezi cât e ceasul. Bun, v-am arătat și ceasul solar, foarte tare. Hai să mergem mai departe să vă arăt încă un lucru foarte interesant. Unul dintre clopotele bisericii care au fost folosite în anii trecuți. Nu cred că este clopotul original al bisericii, am văzut că undeva pe el scrie 1923. Pe această plăcuță scrie ceva în germană, nu știu exact ce scrie, nu știu exact dacă se referă la povestea clopotului sau nu, dar poate voi știți să traduceți ce scrie acolo. Ok, v-am prezentat și clopotul, încă un lucru vechi care s-a păstrat foarte fain în timp. Haideți să mergem mai departe și să vă mai arăt încă 2-3 lucruri foarte interesante la acest obiectiv turistic. Și un lucru foarte tare, să mai țin slujbe și în ziua de astăzi în această biserică, în special o singură slujbă am văzut cel puțin afișată la intrare, care se ține duminica. Hai să vă mai povestesc încă un lucru foarte fain și anume faptul că biserica asta era o biserică fortificată. După cum puteți vedea, sunt niște ziduri foarte interesante aici și practic aceasta era de fapt intrarea în biserică în vremurile de mult apuse. După cum vedeți, între timp zidurile astea s-au tot lăsat în jos, s-au îngropat destul de bine în pământ, dar încă au rămas aici și se pot admira destul de bine. Bun, deci în mare parte cam asta a fost exteriorul bisericii.
Din păcate, astăzi nu vă pot arăta interiorul deoarece este încuiată, însă, teoretic, în cursul săptămânii, cred că se poate vizita și în interior, sau dacă nu mergeți duminica la slujbă. Dar hai să aruncăm totuși o privire pe gaura cheii să vedem dacă se vede ceva înăuntru.